Andreea Marin a vorbit despre bărbatul care o face fericită de mai bine de 3 ani. Mai mult, fosta prezentatoare a vorbit și despre rochia albă de mireasă. Haideți să vedem ce spune vedeta despre o eventuală căsătorie, dar și despre un copil cu bărbatul pe care îl iubește. Omul meu drag nu e aici, a trebuit să fie peste mări și țări, acolo unde lucrează, dar vom fi împreună în câteva zile. I'm yours. Andreea Marin nu s-a ferit să răspundă celor mai personale întrebări și să facă destăinuiri despre viața sa alături de fiica ei, Violeta, dar și de partenerul său de viață, Adrian Brâncoveanu. Fosta prezentatoare TV este mai fericită ca niciodată, iar asta se datorează și bărbatului, care îi este alături de aproximativ 3 ani de zile și o susține necondiționat. Până la urmă, cu toții avem momente de cădere, necazuri, momente în care nu ne simțim bine cu noi înșine, pur și simplu, sau în prezența celorlalți. Deși ne-a obișnuit cu discreția absolută în ceea ce privește viața sa personală, de data asta Andreea Marin a dat din casă și a vorbit chiar și despre căsătorie. Vedeta a spus sincer că nu o mai încântă poveștile cu voalul alb și că acum privește altfel lucrurile. Până la urmă e vorba de potrivire. Dacă oamenii se potrivesc până la capăt, nu doar până într-un moment al vieții, lucrurile merg. Dacă nu, nu. Și potrivire nu înseamnă doar potrivire fizică. Aceasta este, din păcate, ceea ce ne atrage la început și uneori ne putem păcăli de ambele părți. Mi este foarte bine. Am alături un om minunat cu care trăiesc o poveste foarte frumoasă și îmi doresc să mergem cale lungă împreună, mână în mână. În schimb, Andreea Marin nu exclude posibilitatea de a deveni din nou mămică și a mărturisit că și-ar mai dori încă un copil. I'm yours.